Bine v-am regăsit la Agrocapital, alături de mine domnul Constantin Leonte, consultant în fonduri europene. Domnule Leonte, caravana PNDR 2020 este un instrument destul de important pentru a face legătura între noul Program Național de Dezvoltare Rurală și potențialii beneficiari, da? Care practic pot afla informații esențiale despre proiectele pe care ei ar trebui să le depună. A fost caravana a început în Arad, a fost în Satul Mare, Sălaj și acum a ajuns în aceste zile în Bihor. Cât de importantă este această promovare pe care încearcă reprezentanții Ministerului să o facă în teritoriu? Bineînțeles că este extrem de importantă, dată fiind noutatea acestui program și insist poate obsesiv asupra acestei noutăți, pentru că am întâlnit foarte mulți fermieri sau potențial beneficiari care au rămas cu anumite reguli pe care le știau ei de la PNDR-ul anterior și acum sunt foarte contrariați și foarte mirați de faptul că anumite lucruri s-au schimbat. Bine, s-au schimbat multe și de aceea trebuie să fie destul de deschiși și să se informeze, să citească într-adevăr ghidurile solicitantului de pe site-ul agenției și sau să participe la astfel de evenimente organizate, conferințe, seminarii, la această caravană. Ar fi foarte bine într-adevăr să participe. Este pentru prima oară când ministrul agriculturii, un ministru al agriculturii participă la o caravană a PNDR-ului. Este într-adevăr încă de la început, dacă rețin, încă de la început însoțește și conduce această caravană de informare și sunt sigur că asta contează foarte mult și pentru cei care sunt vizitați și cărora li se explică foarte multe lucruri cu ocazia evenimentelor. Și nu este numai domnul ministru, sunt și secretari de stat, corect. Acolo sunt și directori din minister, din Agenția pentru Finanțarea Investițiilor Rurale, deci s-a dat o importanță într-adevăr extraordinară a acestei activități de informare. Vreau să dăm acum un material cu declarațiile pe care le-a făcut Daniel Constantin înainte de plecarea în caravana în județul Bihor și apoi revenim cu discuția în platou. O nouă săptămână, noi vizite ale caravanei PNDR 2020 în teritoriu, în vederea promovării rețelei naționale de dezvoltare rurală și înregistrării de noi membri. Ministrul Agriculturii și Dezvoltării Rurale Daniel Constantin însoțește în aceste zile caravana în județul Bihor. Săptămâna trecută am mers în județul Arad, după aceea în județul Timiș, după aceea în județul Satul Mare. Am stat câte 2 zile în fiecare județ. Săptămâna aceasta voi fi la Bihor și voi continua săptămâna viitoare, pentru că e important să luăm contactul cu fermierii și cu autoritățile publice locale chiar la nivel de comună. Intrând în contact direct cu fermierii din vestul țării, oficialului au fost aduse la cunoștință principalele probleme cu care se confruntă agricultorii români. Majoritatea, să știți că s-au plâns vis-a-vis de prețul laptelui. Că există această problemă legată de preț și nu vreau să o ascund. Sigur că este o diferență foarte mare între prețul plătit către cei care sunt producători individuali și cei care sunt constituiți în cooperative. De aceea, sau grupuri de producători. De aceea îi sfătuiesc pe toți și merg peste tot și am și vorbit de facilități fiscale pe care le vom acorda în perioada imediat următoare. Pentru cei care se constituie în grupuri sau sunt constituiți în grupuri de producători sau cooperative. Avantajele, dincolo de forma de organizare și un preț mai bun, trebuie să fie stimulative, de fapt trebuie să avem stimulente de acum, după ce am încercat să convingem foarte mulți ani, să avem stimulente pentru cei care se constituie în astfel de organizații. Cum am spus eu, să trecem la nivelul următor de organizare în agricultură. Prin intermediul caravanei PNDR 2020 se creează oportunitatea unui dialog direct cu beneficiarii fondurilor europene și cu oficialitățile, cu scopul de a înțelege corect și concret mecanismul de accesare al fondurilor europene. Sună foarte bine această caravană PNDR 2020, dar eu am o curiozitate. Cât de eficientă este această sursă de comunicare pentru beneficiari? Pentru că se știe foarte bine că în trecut, în vechiul exercițiu financiar, fermierii cumva duceau o lipsă destul de mare de informare pentru noile măsuri.
Bineînțeles că o caravană sau un eveniment care are loc la un moment dat într-o comună, care durează câteva ore, nu este de natură să ofere absolut toate informațiile necesare pentru fiecare participant în parte, care să corespundă interesului fiecăruia sau domeniul în care dorește să depună un proiect. Dar sunt prezentate de o asemenea manieră încât practic să ofere o imagine a ceea ce se poate finanța, care sunt beneficiarii eligibili, câți bani se pot da, pe ce sunt măsuri. Deci această primă informare, aș putea spune, are foarte mare succes, pentru că foarte mulți oameni, foarte mulți fermieri pur și simplu sunt total dezorientați și nu știu de unde măcar să apuce problema respectivă, să se documenteze sau de unde să înceapă cu informarea. Așa că eu cred că pentru scopul declarat al acestei caravane, ea este destul de eficientă. Bineînțeles că ulterior fiecare participant de acolo, fiecare fermier sau ce tip de beneficiar reprezintă, trebuie să fie pe urmă cu ochii pe ghidul solicitantului, care este publicat în mod oficial, pe documentele anexe, sau să înceapă să își desfășoare activitatea apelând la un consultant sau altul. Dacă gândim așa un pic mai cârcotaș, poate cumva fi și o umbrelă de a acoperi această problemă pe care seceta o face în această perioadă în toată țara? Adică nu cred că există un județ care să nu fie afectat de secetă. Și atunci poate să fie și, nu știu, o măsură a reprezentanților Ministerului de a acoperi această problemă din teritoriu? Caravana de informare? Da. După părerea mea, nu cred așa ceva. Pentru că ea a fost planificată, după cum vedeți, să înceapă după ce s-au lansat primele măsuri. Ea se desfășoară exact într-un timp real. Chiar această desfășurare a caravanei în timpul desfășurării și în timpul lansării măsurilor de investiții, este fericită această derulare, aș putea spune, pentru că sunt îndreptățiți să anunțe de fiecare dată când ajung în locurile unde ajung că, uitați, s-au mai lansat acele măsuri și înseamnă următoarele investiții pe care le puteți face. Deci nu cred că are legătură cu seceta, ci cu faptul că s-a lansat într-adevăr programul și că au început să se lanseze măsurile de investiții. Pe 15 iunie au fost lansate alte submăsuri foarte importante. Fermierii s-au declarat destul de interesați de a aplica proiecte și aici mă refer în special la investițiile în exploatațiile pomicole. Dumneavoastră aveți mai multă experiență pe acest sector, să spunem un pic mai restrâns. Care sunt noutățile acestor măsuri față de vechiul PNDR? Mai mulți bani oricum sunt, nu? Da, mai mulți bani sunt, însă și prin faptul că există un program subtematic pomicol dedicat pomiculturii cu mai multe submăsuri, pornind de la înființarea și finanțarea înființării și reconversiei plantațiilor pomicole, continuând cu o submăsură dedicată procesării fructelor în mod special și continuând cu niște submăsuri, să zic așa, diferite de ce a fost în PNDR-ul anterior, referitor la submăsuri de cooperare, de constituire a organizațiilor de producători și de parteneriate, de constituire de parteneriate pentru asimilarea cercetării în producția fermei pomicole respective. 70 de milioane de euro pentru această submăsură 4.1a, investiții în exploatațiile pomicole. Care este scopul principal al acestei măsuri? Scopul principal al acestei măsuri este, după cum spunea și Ministrul Agriculturii, înființarea și reabilitarea circa 35.000 de hectare de livadă, după calculele pe care le-a făcut Ministerul. Acum, bineînțeles că vom vedea exact până la urmă ce va fi mai accesat, partea de înființare de plantații sau partea de reconversie. Cert este că partea de reconversie, tocmai pentru că se stimulează
reconversia plantațiilor pomicole vechi, care au zeci de ani de producție și au intrat într-un declin evident, este chiar punctată în cadrul criteriilor de selecție aferente sub măsurii 4.1a, deci practic e favorizată și cheamă, să zic așa, la acțiune pe cei care dețin aceste plantații vechi și doresc să facă o reconversie cu material pomicol de performanță mare. Salută la discuției noastre și un telespectator și în același timp fermier din județul Bistrița Năsăud. Bună seara, ne auziți? Alo, bună seara! Bună seara! Bună seara! Cum vă numiți? Mă numesc Cureche Ieronim. Bun, domnule Ieronim, noastră ce cultură aveți? Domnule dragă, eu vă sunt acum din Spania. Așa. Anul trecut ne-a cumpărat utilajele, tractor, pentru înființarea unei culturi de cătină. De cătină? În luna aprilie, anul ăsta, am fost în țară, am plantat 2 hectare 30 de arii, 2 hectare 80 de arii de plantație, înțelegeți? Și am în continuare până la 4 hectare de cultură de cătină pentru plantare în toamna asta, în octombrie. Aș dori o întrebare a dumneavoastră. Pe măsură 6.1, dacă se poate face un proiect pentru, de exemplu, un tractor nou, utilaje. Stați un pic ca să lămurim. Deci dumneavoastră anul trecut ați aplicat pentru fonduri europene sau ați dorit să aplicați? Da, doresc să aplic, dar eu am deja un consultant care mi-a făcut un proiect acum pentru măsura 6.1. Da. Și aștept răspunsul, mă înțelegeți dumneavoastră. Bun, uitați, domnul Constantin are să vă adreseze o întrebare ca să lămurească cumva această situație. Vă rog, domnul Leonte. Bună ziua! Voiam doar să înțeleg de ce proiectul este realizat pentru depunere în cadrul sub măsurii 6.1, adică pentru instalarea tinerilor fermieri? Da. Ok, deci, dar înseamnă că nu dumneavoastră sunteți aplicantul? E nevastă mea. Este nevastă mea, mă înțelegeți dumneavoastră? Ok, am înțeles. Bun, deci dumneavoastră practic ați dori prin acești bani maximum 50.000 de euro, nu? Pe care îi puteți primi de la Uniunea Europeană, să vă cumpărați un tractor. Nu? Am înțeles. Eu un tractor dețin, mă înțelegeți, dar e de potență mai mică, de un 65 de cai. Și aș dori, de exemplu, să obțin un tractor mult mai mare, mă înțeleg, cu un randament mult mai bun pe hectar, mă înțelegeți? În câțiva ani doresc să extind plantația asta, mă înțelegi, undeva la un 10-15 hectare, dacă e posibil. Este posibil, domnule Leonte, să-și ia un tractor pe acești... Da. Bine, este posibil în sine, fără îndoială, pentru că trebuie depus un plan de afaceri. Și pentru această submăsură 6.1, chiar dacă se dau ajutorul, se dă sub formă forfetară, deci doar întâi 35.000 de euro, fără parte de cofinanțare. Dar mă gândesc că dacă ați avut un consultant, a verificat toate condițiile acelea referitoare la dimensiunea economică minimă pe care trebuie să o aibă ferma pentru a vă pentru ca soția dumneavoastră să poată fi considerată tânăr fermier și să se instaleze, să poată fi considerată că se instalează într-o fermă pomicolă. Deci, sunt foarte multe condiții care ar trebui verificate. Bineînțeles că nu putem să facem în direct așa ceva, dar bănuiesc și că favorabilitatea zonei în care dumneavoastră vreți să faceți plantația respectivă se încadrează în anexa specială din ghidul solicitantului referitor la înființarea de plantații, adică în comuna unde doriți dumneavoastră să înființați plantația, să aveți certitudinea că se poate înființa plantația respectivă de cătină, nu? Ați spus. Eu ce vă spun dumneavoastră, că fiindcă eu am deja 2 hectare 81 de arii plantate cu plante. Și acum în toamna anului ăsta, acum în octombrie, în jumătatea lui septembrie, vreau să o extind undeva ce am la un 4 hectare. Mă înțelegeți dumneavoastră? Bun, și vreți să...
Vreți să... Am 2 hectare 80, înțelegeți, cu plantată și acum vreau să o extind. Și ce producție aveți până acum? Nu vă supărați dacă vă întreb. Ce producție aveți până în prezent? La cele 2 hectare 80? Nu vă înțeleg. Ce producție aveți dumneavoastră la cele 2 hectare și puțin cât spuneați că aveți până în prezent? Păi eu acum am înființat plantația anul ăsta în aprilie. Am înțeles. Deci, practic, sunteți... Am înființat plantația. Și soția a depus proiectul deja sub o formă de organizare juridică, da? Persoană fizică autorizată sau altceva? Păi, de moment nu. Mă înțeleg, cât am trecut terenurile la APIA, acum consultantul care lucrează la proiectul. Deci, dumneavoastră, practic, sunteți în acest moment, lucrați din plin pentru a depune acest proiect, da? Pentru a primi finanțarea. Sigur că da. În regulă. Noi vă ținem pumnii atunci. Să sperăm că veți și obține acești bani. Dacă soția dumneavoastră va obține această instalare în exploatația pomicolă respectivă, în orice caz, nu uitați, oricum trebuie să se autorizeze măcar ca PFA, ca persoană fizică autorizată, înainte să depună cererea de finanțare și trebuie și înainte de a depune cererea de finanțare, trebuie să se înregistreze și cu exploatația agricolă pomicolă respectiv de care vorbiți dumneavoastră. Da. Bun, eu vă mulțumesc pentru această intervenție în cadrul emisiunii noastre. Vă așteptăm și cu alte ocazii dacă aveți alte întrebări pentru noi. Vă mulțumesc mult. Cu mare plăcere. Bun, deci iată un potențial beneficiar care practic se află acum împreună cu consultantul pe care îl are în prezent, lucrează din plin pentru a primi acești bani europeni cu cătină, spunea dumneavoastră. Da. Bun, interesant. Da? Este un potențial beneficiar din România. Iată că dumneavoastră lucra în Spania. Deci lucrează în Spania, trimite bani în țară, iar soția este cea care a aplicat pentru banii europeni. Este un exemplu. Da, este un exemplu într-adevăr clasic, să zicem așa, de solicitant care dorește, fermier, mă rog, vorbim de soția dânsului, că trebuie să facem referire neapărat la solicitantul în sine, care dorește să se instaleze în această fermă pomicolă cu toate, trecând prin condițiile de care vorbeam un pic mai devreme, între care cele mai importante sunt și care e și o diferență față de programul anterior, că nu poate să depună proiect decât dacă este deja constituit sub o formă juridică, cel puțin persoană fizică autorizată. Diferența față de programul anterior, când se putea depune ca persoană fizică pur și simplu producător agricol și ulterior în selecției trebuia să se autorizeze. Acum e diferit. Iată că vorbim practic despre un trend în aceste investiții în agricultură. Ministrul Agriculturii spunea chiar că fără aceste fonduri europene agricultura românească nu se poate dezvolta așa cum a făcut-o până în prezent, dar ce ne facem dacă după 2020, așa cum sunt destul de multe voci care susțin acest lucru, nu vom mai primi banii europeni pentru că Uniunea vrea cumva să limiteze foarte mult aceste fonduri pentru agricultură. Atunci mai putem vorbi de o agricultură românească pe un trend ascendent? Ce se întâmplă? Probabil că după 2020 nivelul de susținere al agriculturii nu va mai fi chiar atât de mare precum este acum. Poate că chiar și acum putem sesiza faptul că sunt anumite elemente care nu mai sunt atât de avantajoase ca susținere în agricultură față de programul anterior, dar sunt mai bine orientate, să zicem așa. Bine, nemulțumirea mare în momentul de față pentru acest plan de dezvoltare rurală rezidă în faptul că 30% din valoarea, deci o sumă exorbitantă, da, și peste 6 miliarde în cei peste 9 miliarde, trebuie să fie direcționați către așa zisele măsuri de sprijin pentru agromediu. Ori acest lucru a dezavantajat în mod evident țări precum România, să zicem, venite mai târziu în Uniunea Europeană. Vă întrerup un pic. Despre agromediu vorbim și cu următorul telespectator din Maramureșul istoric. Am înțeles bine? Bună seara! Bună seara! Bună seara! Bună seara! Cu ce vă putem ajuta? Deci aș vrea să întreb
dacă se poate, am o construcție, deci o casă cu 8 dormitori, deci cu 8 băi, deci făcută pentru ca să o transformăm în pensiune. Am vrea să continuăm lucrările, deci dacă s-ar putea să luăm bani europeni și dacă se poate să facă în același timp și ca tânăr fermier. Deci să ia ambele măsuri. Domnule Leonte, mai devreme vorbeam despre acest aspect. Care este răspunsul? Pentru această transformare a casei în pensiune agroturistică, domeniul de finanțare îl regăsiți în sub măsura 6.2. Acolo se poate, iar pentru acest lucru se pot obține 70.000 de euro pentru înființarea acestei pensiuni agroturistice. Dar trebuie să verificați cu mare atenție, repet, prevederile ghidului, pentru că nu se pot face astfel de investiții oriunde. Sunt precizate anumite lucruri în ghid referitor la locație. Asta odată. Din punct de vedere al instalării tânărului fermier, el trebuie să desfășoare o activitate agricolă. Aceasta nu este o activitate agricolă. Deci, în mod normal, dacă doriți să depună și pe 6.1, el trebuie să o desfășoare, să se instaleze într-o așa zisă exploatație agricolă și așa poate să depună proiect. Dacă are înscris la APIA o minimă exploatație agricolă de dimensiune economică de minim 50.000 de euro, mă rog, asta trebuie făcute niște calcule, depinde de structura culturilor. Deci, noi o să ne pregătim. Deci băiatul a lucrat în străinătate și are niște bani și de aia ar vrea să facă și tânăr fermier și am vrea să facem și pensiune. Deci casa e nouă, acum e făcută, dar noi n-am putut să întăbulăm și acum am întăbulat. Deci cu noile legi cum a fost, am întăbulat și casa numai cât e acoperită. Bun, deci trebuie să știți că pentru a transforma pensiunea dumneavoastră, casa într-o pensiune, agropensiune, într-o agropensiune, exact, trebuie să aplicați pentru sub măsura 6.2 sprijin pentru înființarea de activități neagricole în zone rurale, pentru care dumneavoastră puteți să primiți un maximum de 70.000 de euro. Deci trebuie să vă interesați, să luați legătura cu un consultant în fonduri europene care să vă ajute la elaborarea acestui proiect. Primele informații le poate obține chiar de la Oficiul Județean al Agenției Finanțatoare, deci de la Oficiul Județean al AFIR-ului, care ei au un departament de informare și pot să-i ofere primele orientări despre în ce măsură poate să aplice și niște informații la modul general. Ei nu au voie, într-adevăr, să dea consultanță, dar o primă informare și orientare pot să o facă și sunt sigur că or să o facă. Deci eu am fost și la galul care aparținem și de aia, la gal mi s-a spus că dacă transformăm pensiune, am dreptul până la 200.000 de euro. Deci asta, mi s-a spus. Deci dacă proiectul până la 200.000 de euro e valabil și... Da, probabil că s-a produs o neînțelegere undeva în circuit. E bine să mergeți dumneavoastră la Oficiul Județean al AFIR, vă interesați exact acolo pentru această submăsură 6.2 și vă rog să lăsați colegilor mei din regie și numărul de telefon pentru a putea păstra legătura pe viitor, să vedem exact cum evoluează proiectul dumneavoastră. Este adevărat că linia de demarcație între submăsura 6.2 și submăsura 6.4 este destul de fină pe alocuri și de aceea mai pot exista neînțelegeri și în egală măsură, mai ales că sunt și nou lansate, recomand o foarte mare atenție a alegerii sub măsurii de finanțare. Bun, deci noi vă ținem pumnii și păstrăm legătura cu dumneavoastră pentru a vedea exact cum evoluează tot acest dosar. Dar totuși nu mi-ați răspuns, deci poate să ambele măsuri deodată să le facă sau nu se poate? Asta, deci regulile generale ale programului permit ca același solicitant să poată să depună proiecte în același timp pe sub măsuri
măsuri diferite. Deci, în mod normal, ar putea să beneficieze de așa ceva, numai că... De asta că dacă nu, degeaba l-am sunat, dacă nu făceam una care, făceam tineri fermieri, pe urmă facem pentru să facem la Turin, să intrăm la Turin. De-aia am vrut să văd dacă se poate ambele odată sau dacă nu e una cu prioritate și după aia să poate și aia la altă. Deci nu vă pot spune cu certitudine dacă se poate, pentru că sunt măsuri total diferite, au reguli de eligibilitate total diferite și nu cunosc situația exactă a băiatului dumneavoastră din toate punctele de vedere, astfel încât să știu dacă poate să depună și pe una și pe cealaltă. Doar teoretic se poate, dar trebuie să vedem dacă, sau să analizați dacă dânsul poate să respecte în același timp și criteriile de eligibilitate de pe 6.1 și condițiile obligatorii de pe 6.2 sau 6.4. Deci, de fapt, de aici pleacă tot. Eu am făcut măsura 141 anul ăsta, sunt ultimul an, deja am și luat banii, deci ultimul an. Deci acum mi-au intrat banii și acum termin. Și deci de-aia am sunat, vreau să-i... Da, acel proiect este cu totul altceva, a fost pentru o fermă de... Eu lui, dar deci tot ce am livadă, vreo 2 hectare și ceva de livadă, mă rog, și alte... Deci, pe urmă dacă mai trebuie animale, cu tot, deci să facem, deci o să mă interesez, dar asta am vrut, importantul a fost că am vrut să văd dacă se poate și una și alta, deci în același... să se facă deodată, deci ambele măsuri, asta a fost mai important. Că restul o să mă mai... Bun, important este de știut că ați putea încerca pentru ambele măsuri în același timp. E foarte important să mergeți la sediul din Maramureș, da, al AFIR-ului sau la Baia Mare. Vă interesați acolo și păstrăm legătura. Vă mulțumesc din pentru această intervenție, păstrăm legătura. Vă mulțumesc dumneavoastră, domnule Leonte, pentru prezent în această seară în platou. Iată 2 fermieri interesați să aplice pentru noul Program Național de Dezvoltare Rurală 2014-2020. Vă aștept și cu altă ocazie în platoul Agrocapital. Mulțumesc pentru invitație. Și noastră celor de acasă, mulțumesc pentru atenție. Nu uitați până data viitoare că veșnicia, așa cum spunea Lucian Blaga, s-a născut la sat. Eu sunt Alexandru Antornache. Până săptămâna viitoare, un weekend liniștit.